Onorați miri, stimați invitați, bine ați venit astăzi, în această frumoasă zi de toamnă. Chiar dacă afară un pic posomorât, vremea este superbă pentru prosperitate. Cioban Dănuț și Diaconescu Elena au hotărât să-și unească destinele. Domnule Cioban Dănuț, de bună voie și nesilit de nimeni, o iei în căsătorie pe domnișoara Diaconescu Elena? Da. Mai tare, nu te auzi. Da. Domnișoară Diaconescu Elena, de bună voie și nesilită de nimeni, îl iei în căsătorie pe domnul Cioban Dănuț? Da. Foarte serioasă mireasa. Mulțumesc! Mă uit acum la voi și îmi dau seama cât de bine semănați unul cu celălalt. Dacă n-aș ști că sunteți soț și soție pentru că v-am pus cununia pe cap eu, aș zice că sunteți frate și soră. Așa de bine semănați. Așadar, Dănuț și Elena, rugăciunea să nu lipsească din viața voastră, să vorbiți cu Dumnezeu cât mai des cu putință. Să nu începeți nicio zi fără să cereți binecuvântarea Lui și să nu încheiați nicio zi fără să-i mulțumiți. Iar atunci când vă adunați acasă, după o zi de muncă, să nu fie nevoie niciodată să vorbiți tare, ci să vorbiți în șoaptă. Chiar dacă fizic suntem unul lângă celălalt, sufletește suntem foarte departe și atunci e nevoie să ne apropiem sufletește. Ori, atunci când suntem aproape sufletește, vă spun cu Sfânta Cruce în mână, că nici nu e nevoie să vorbim, ne înțelegem doar din privire. Atunci când sufletește, suntem aproape. De aceea, să păstrați această legătură a unității Harului Preasfântului Duh în viața voastră, de familie, păstrându-vă sufletește cât mai aproape unul de celălalt.